prezintă special de la Cosmin pentru toți perverșii. Ia uzi când spune Cosmine: mi-am fost milă din dracu, că făcea pe săracu, l-am luat sub aripa mea, l-am făcut frate de crute, i-am dat să mă țânce, s-a întors împotriva mea. Mă striga în toiul nopții, stătea în fața porții, cu capul jos ca un milovă, și plângea și mă ruga: Cosmine, nu mă lăsa, din sufletul meu